Mi-a ajuns noua comandă de la Ordino. Mi-am dorit de mult un dispenser de săpun, iar acesta a fost cel mai potrivit pentru mine. Culoarea se potrivește foarte bine cu bucătăria și a avut și un preț bun. Cadou am mai primit și un suport de ustensile, o să vă zic la final cum am făcut asta. Dispenserul este foarte ușor de folosit, doar l-am umplut cu detergentul meu preferat pentru vas. După ce l-am asamblat, l-am pus la loc lângă chiuvetă. Îmi place că de fiecare dată oferă cantitatea potrivită de săpun și că burețelul are locul lui și nu îl mai pierd prin chiuvetă. Suportul primit gratis este pentru ustensilele murdare din timpul gătitului. Poți să-l primești și tu doar abonându-te la newsletter direct de pe site-ul lor.